Salut! Bine te-am regăsit la Guitar Chord Galaxy. Astăzi învățăm Si minor. Si minor în varianta lui cea mai simplă sau variantele lui cele mai simple în primele poziții pe chitară. Si minor cuprinde notele Si, Re și Fa diez. Acestea sunt notele componente din Si minor. Putem lua așadar cel mai simplu acest acord apăsând exact pe aceste trei note. În felul următor, degetul 3 îl puneți pe coarda a treia în spațiul 4, degetul 2 pe coarda a doua în spațiul 3 și degetul 1 pe coarda 1 în spațiul 2. Ciupim de primele 3 corzi și avem un Si minor exact Si, Re, Fa diez, notele lui componente. Deci o variantă foarte simplă, fără bare, în primele poziții aici, în care putem să luăm acordul de Si minor. Dacă facem un mic efort și punem un bare pe 5 corzi cu degetul 1, degetul 3 îl mutăm pe coarda a patra și în locul lui punem degetul 4, avem o variantă mult mai plină și care sună mult mai bine a aceluiași acord. De fapt, aceasta este poziția cea mai cunoscută și cea mai folosită în care se cântă acordul de Si minor. Bare în poziția 1, 3 și 4, degetele 3 și 4, coarda 3 și a 4, unul sub celălalt, spațiu 4 și degetul 2 pe coarda a doua în spațiul 3. Nu ciupim de coarda 6, doar de la coarda 5. Așadar, cam acestea ar fi cele două variante foarte ușoare în care putem să cântăm un acord de Si minor în primele poziții pe chitară. Dacă vrei să afli și variante alternative în poziții mai avansate pe grif, ai la dispoziție un alt tutorial. O să dai click acum pe acest link și să accesezi tutorialul respectiv, Si minor în poziții mai avansate pe grif. Dacă ți-a plăcut clipul acesta, un click pe thumbs up mă ajută. Un click pe subscribe mă ajută și mai mult, eventual și pe clopoțelul acela ca să primești notificările când mai postez un clip nou. Un comentariu în secțiunea de comentarii de mai jos și bineînțeles îți doresc spor la învățat. Pe curând!